Ciorbă de burtă a la mămica bucătarului iluminat, primită de la nepoata. Ok, am o rețetă de ciorbă pe care vreau să vi-o dau și vouă. Nu vor imediat, Cristina. Bine. E cea mai bună ciorbă de burtă pe care o vei mânca vreodată. E important ca în primă fază să speli foarte bine ciorba, adică în 10 ape chiar, pentru că are mirosul specific. Bun, deci primul lucru, să spălăm burta. Am spălat burta. Acum o voi tăia finuț. Dacă acum e așa mare, ok, la final o să fie mai finuță, pentru că e și plăcerea de a mânca atunci când o iei cu lingura din farfurie, să arate frumos, să nu bălângăne ciorba din lingură. Mai ales că am barbă și nu vreau să am barbă cu burtă. Să începem ciopărțeala. Deci, am atât. Așa să fie. Stai, noi doi în casă. Nu, doar eu. Și tu ești bucăței.
cum să facem alchimia, să transformăm plumbul în aur sau ingredientele astea în ciorbă de burtă. Da? Bine. Puteai să spui altceva. Nu. Gata. O gustăm mâine, că deja e prea târziu. Bye, bye. Poate bei și un par de vin. Roze. Are o culoare roz portocaliu. Și este demi-dulce. Cu aromă de piersici. Cu aromă intermedie, aș spune. Vin demi-dulce. Un nivel ridicat de aciditate. Fără tanin. Pentru că n-a apucat să-și scoată taninii din pieliță. Un nivel mediu de alcool. Undeva între 12 și 13%. Iar ca și corp, aș spune mediu corpulent. Ce înseamnă corp? Înseamnă balansul dintre aciditate, nivelul de zahăr, alcool, toate astea la un loc, de corpulența vinului. Îl recomand. E o busuioacă de Averești, Crama Uș. Este o zonă reglementată, adică se poate face vin în anumiți parametri, nu orice vin. Asta înseamnă DOC, denumire de origine controlată, adică e reglementat ceva pe acolo. Recomand un demi-dulce la mâncăruri sau poate chiar la desert, de fapt, dar și la unele mâncăruri. De exemplu, dacă mănânci ficat sau chiar ficat de gâscă, un vin dulce sau demi-dulce se potrivește de minune.